În spate, că de acolo fac umplerea și să văd, nu să tot sar cu ochii, îmi pun manometru unde fac exact. Deci termosobă pentru încălzire. Focarul cu două lemne foarte micuțe ca dimensiuni. Cenușarul și cuptorul. Aici e lada de lemne jos. Lada de lemne. Da. Care momentan e goală. Aici scoate cenușa de la... Da. Sub... Pe șurubul de aici. Da. Da. Șurub tip fluture, pentru curățarea cenușii. Dar chiar că două lemnuțe. Termostatul. Cu reglaj. De la Pe agentul până la termic 90 de grade. care Unde pleacă setezi, radiatorul. Ia să oprit în momentul în care ajungi la 70, dacă e setat 70 de grade, se oprește soba. Și conservă lemnul. Exact. Conservă jarul. Exact. Câte radiatoare sunt pe soba asta? 6 radiatoare. 6 radiatoare și kilovatul, puterea în kilovați a sobei? A sobei 20 de kW. 23, alfa ten 20. Da, exact, alfa ten 20. De 6 calorii. Da. Și boiler de 120 de litri. Termo. Sistemul de pompare, sistemul de filtrare a impurităților din radiatoare. Da, nu știu că acolo cu becul mai întuneric boilerul. Sistem de evapoare. Da, nimica. Apoi nu cumpărăm, nici nu plătim aici. Plita. Iar încăperea în care se montează nu trebuie montat radiator.